Construcția caselor din lemn rotund este una dintre puținele tehnologii contemporane care păstrează logica meșteșugului tradițional, dar o adaptează cerințelor actuale de performanță termică, etanșeitate și durabilitate. Acest tip de locuințe presupun o relație directă cu materialul. Fiecare buștean este prelucrat individual, fiecare îmbinare este ajustată manual. În acest reportaj vă arătăm pas cu pas cum se construiește o astfel de casă în Vama, județul Suceava. Astăzi vrem să vă prezentăm puțin fabrica noastră. Este o fabrică mai atipică în aer liber, deoarece facem construcții, case din lemn rotund, din buștean masiv și nu ne permite niciun spațiu să manevrăm toți acești bușteni. Din această cauză lucrăm în aer liber. Dimensiunea bușteanului nu e doar estetică, ci o condiție de performanță, inerție termică, stabilitate și comportament în timp. În portofoliul producătorului apar proiecte de mari dimensiuni, iar în execuție se lucrează cu piese lungi care cer logistică și manipulare specială. Vreau să vă prezentăm ce putem face din acești bușteni lungi de 12 metri, niște piese extraordinare. Înainte ca o casă să fie montată la beneficiar, structura este realizată integral în faza de premontaj în șantierul producătorului. Acest pas permite verificarea îmbinărilor, corecția toleranțelor și numerotarea fiecărui buștean. Practic, locuința este construită odată în Bucovina și reasamblată ulterior pe fundația finală. Primul pas este selectarea bușteanului din pădure. Ne trebuie tot timpul un buștean cu conicitate cât mai egală, după care urmează procesul de curățare. Una dintre diferențele majore față de construcțiile din lemn industrializat este tipul de îmbinare. În sistemul canadian, fiecare buștean este ajustat manual astfel încât să se așeze perfect pe cel inferior. Contactul lemn-lemn este continuu, ceea ce reduce infiltrațiile de aer și crește stabilitatea structurală. Primul pas după curățare este așezarea bușteanului, poziționarea lui și trasarea la prima tapă. Ne luăm dimensiunea, așa. Avem acest compas special din Canada, ținem tot timpul aceste două bule să fie la drept și începem trasarea bușteanului. În același timp, finisajul capetelor poate rămâne natural, un detaliu care ține de estetică, dar și de felul în care piesa a fost aleasă și poziționată în perete. Această construcție are 90 de metri pătrați, am încercat să lucrăm cu diametru 40-50 de centimetri și am lăsat toate capetele sau majoritatea capetelor la bușteni cât mai natural, pentru a ieși o lucrare cât mai rustică și cât mai unică. De ce 90 de metri pătrați? Pentru că avem un living, o bucătărie open space, o terasă în față, un dormitor, baie și un dormitor sus, extraordinar, cu o vedere panoramică în față. Peretele nu este doar un element portant, ci parte din sistemul termic al clădirii. Masa mare de lemn funcționează ca un tampon climatic, acumulează căldura și o eliberează lent, reducând variațiile de temperatură din interior. Aici deja suntem la o casă finalizată, la o construcție finalizată. Am folosit niște elemente unice, avem niște bușteni cu rădăcină, avem niște urși sculptați din buștean natural. Ce vreau să vă zic este că iarna construcțiile se prezintă foarte bine, pentru că folosim o izolație pe bază de rână de oaie și un cheder special de etanșare. Lemnul masiv se tasează în timp, de aceea în primele luni după montaj structura se așează, iar proiectarea corectă prevede spații de tasare și detalii care împiedică agățarea tâmplăriilor. De aceea ferestrele și ușile se montează cu jocuri controlate și mascări estetice. Durabilitatea unei case din bușteni rotunzi nu ține doar de execuția inițială, ci și de întreținerea corectă în timp. Protecția lemnului la exterior este esențială pentru a preveni degradarea cauzată de radiațiile UV și de umiditate. Casele din bușteni rotunzi cer timp și precizie, dar oferă în schimb stabilitate, confort termic și o durată de viață care se măsoară în decenii, nu în sezoane.